Înapoi în forță. Back in force. Bine v-am găsit, dragii mei, enoriaș smart. Creează magic din nou. Lucaci Florentin Art. Nu-i colț din lumea asta mare, turbată, tulburată, în care eu, plin de tristețe, să nu fi fost odată. O lume acum speriată, timorată și îngândurată de colții războiului, de imbecili, politruci și de armată. De granițele vechi, nedrepte și firave, care s-au spart. La comanda unor îmbuibați, cu drone și cu semnal smart. Umanitatea stă în frică, frig, foame și fără de legi, supusă, stoarsă, slăbită de constituții și de legi, făcute odată de mult de niște torționari, pătrați și blegi, cu unic scop de a fi ei bine, de a trăi ca niște regi. Ieșiți la pensiile speciale, la 45 de ani, cu pensiile nesimțite de 10.000 de gologani. Urlă Uniunea Europeană să fie odată desființate, căci nu vom mai primi bani și fondurile programate. Dar aceste clanuri de josnici derbedei, cu mari state, motivează peren o lipsă de constituționalitate. De parcă Constituția a fost făcută în anii 90 de însuși Isus și Dumnezeu, nu de alți zevzeci. De parcă s-au născut cu steaua norocului în frunte. Nu acceptă să răspundă pentru greșeli mari sau mărunte, în care au băgat oameni nevinovați la închisoare. I-au pus în mod greșit să plătească despăgubire. Au reușit să desființeze Sij, visul lor roz și mare. Să nu-i mai acuze nimeni de greșeli să facă închisoare. Să facă ei ce vor prin parchete și prin tribunale. Prin securitate și poliții penale sau comunitare. Ca niște zei sau semizei, invocă intangibilitatea. Ei nu răspund ca alții, dar la alții aduc moartea. Ferească Dumnezeu să ajungi pe mâna lor.
la stâlpul infamiei public, te pun și te lasă chior. Unii nici nu citesc dosarele, civile sau penale. Nu gândesc, nu judecă. Au un loc de creieri haznale. Trântesc apoi sentințele greșite și total aiurea. Te trezești săltat și dus la beci de polițai vinerea. De pensiile mici, normale, nu au veșnic bani. Obținute cu multă trudă, la 65 de ani. Dar, pentru pensiile speciale, nesimțite, au gologani. A spus la televizor chiar ministrul de finanțe. În ședința de guvern, înconjurat de alte zdrențe. Ce privește Uniunea? De unde? Uite, așa am eu bani. Nu numai pentru speciale nesimțite, și pentru baștani. Din fondurile europene o să plătim gras niște ani. Și investiții, bunăstare, dezvoltare, cu ce o mai rămâne? Totul e să o ducă toți bine, nu de azi pe mâine. Se tot împiedică de Constituția din anii 90. De parcă ar fi Biblia, ce așa trebuie să rămână în veci. Nu mai contează că a fost făcută de comuniști terci și menținută strâmb de fiilor și securiștii porci. Parcă e un sicriu de lemn bătut bine în cuie. Cu poporul român prostit și obidit în vrie și scos din racla sa, producă teamă, discordie. Mă tem, sunt tot mai sigur, că ne dă afară din UE. Dar nu ăsta e cel mai grav lucru care va să fie, ci un război calculat bine și o sărăcie lucie. Un cutremur distrugător care ți-a viața mie și ție. Dar ce e mai draconic e o altă cumplită grozăvie. A divorțat fiica mea. De atâta tandră armonie. De viață bună și perspective sumbre într-o Românie secătuită de securiști, milițieni și special nesimțiți, în mare pericol de a deveni pradă pentru alții. Căci Cluj, Sibiu, Alba Iulia, Turda au și nume de nemți. Cum Ucraina, la nord, e cea mai mare țară incertă, cum Moldova este duplicitară,
o treime rusificată, cum la sud, e același neam și alfabet cu cel la nord. Ungaria vrea să fie mare la loc, condusă de un orb. Marea Neagră e plină ochi de mine, bombe și rachete. România se poate desface din nou în trei pachete. Mai ales că economia duduie și e perfect sublimă. Dar lipsește cu desăvârșire. Nu e deloc glumă. Iar bugetul țării, mic, este mereu pe spongi. Ca simbria unei gagici, ce o ia pe trotuar la buci. Să fie puși moșii și babele până la 70 la munci. Să fie bine numai specialii nesimțiți atunci. Vorba românului de bine din comunism, care și în capitalism a devenit un truism. De cât mult și fără rost, mai bine puțin și prost. Cine-i harnic și muncește, are tot ce vrea. Cine-i prost și lenevește, are tot așa. Acum e la modă să fim în iluminati, dar cu angajament la securitate. Acum suntem oameni de bine, masoni, care nu încap acolo, se duc la rotarieni. Părinții și bunicii noștri erau vegetarieni. Speram acum să fim puși sus de tot. Asta e gândul lui românului prost și netot. Dacă e nevoie, ne închinăm la rege. Numai bani să avem. Cu ce ne alege? Ne facem cruci, ne închinăm și la ruși. Când or veni cu tancurile și cu catiuși? Pe cizmele cu sânge de la nord și noroi? Le pupăm entuziaști și frățește, tot noi. Cu vodcă rusească o să ne îmbătăm toți. Profesori, politruci și special nesimțiți. O să le dăm fetele și nevestele gratis. Numai să nu ne ia ceasul de la mână, Oris. Dar asta nu ar fi mai nimica la noi, care dăm fetele la arabi, în Dubai, căci mai e o modă trendy. Acum, de circa un an. Să-ți faci fiica a patra nevastă a unui musulman. Sărac lipit la el, în Arabia, și fără cămile. Că ei fără bani nu găsesc
fete valabile. Și decât o viață de om singur și de labă, mai bine româncă, nașpetă de o dată pe lună. Sunt distrus. Fica, după ce a divorțat un pic, timp de 4 ani a umblat cu un pitic, cu ochi bulbucați, mic, nu a spus nimic. Nu avea servici, îl ținea ea un alt moft. Era dat afară de la call center Microsoft. Într-o zi, când să mă duc la București, am găsit casa ei goală, nimic pe pereți. Mașina nouă era abandonată în parcare. Nimeni nu știa de ei unde or fi oare. Am alergat fuga la miliție în disperare. Tocmai ieșea o doamnă procuroare cu o polițaică care se dădea cu ruj. Le-am întrebat, plângând, unde e fata? Cum? Nu știați? A plecat cu piticul la Cluj. Mi-am zis, mai bine muream în armată. Mai bine, totuși, așa, măcar nu e arab. Mai mult de o nevastă nu poate să ia. Și chiar dacă e sărac, nu moare de cald. Curățind baliga la cămilă lângă gard. Cu 5 neveste după el, nu e retrograd. Back in force. Înapoi în forță. English version. Well, I have found you, my dear smart parishioners, creating magic again. Lucas Florentin, Arts. It is not a corner of this big, troubled, mad world, in which I was full of sadness not to have been once. A world now frightened, fearful, and toughful from the fangs of the war, politic and army imbeciles. Of the old unjust and flimsy borders that have been broken at the command of some guys with drones and smart signal. Humanity
is in fear. Cold, hunger, and lawlessness. Subject to being squeezed, weakened by constitutions and laws made a long time ago by some square and blind torturers, with the sole purpose of being good and living like kings. Go out on special pensions at 45 with the unprecedented pensions of tens thousands money. The European Union is crying out to be abolished once and for all, because we will no longer receive money and the programmed funds. But this lowly clans are at loggerheads with great states. They always motivate a lack of constitutionality, as if the constitution was made in the 90s by Jesus himself and God, not by other blockheads. It's as if they were born with a lucky star on their forehead. They do not accept to respond for big or small mistakes, in which they put innocent people in prison. They wrongly made then pay compensation. They succeeded in abolishing siege, their rosy and big dream. Let no one accuse them of mistakes and put them in the prison. Let them do what they want through prosecutors and courts, through security and criminal or community police, like some gods or demigods, they invoke intangibility. They do not respond like others, but they bring death to others. God forbid you end up in their hands. They put you on the public pole of infamy and let you blind. Some don't even read civil or criminal files. They don't think. They don't judge. They have stupid brains instead.
they then slap the wrong sentences in total nonsense. You wake up forced and taken to jail by the police on Friday. They don't have money for normal small pensions forever. Obtained with a lot of effort at the age of 65. But for jerks, specials, they have money. The finance minister himself said on TV. In the government meeting, surrounded by other rags. As for the European Union, where do I have money from? Not only for unfailing specials and for the rich. From the European funds, we will pay jerks for a few years. And investments, welfare, development, with what's left. It's all about living along well. Not from today to tomorrow. The Constitution of the 90s keeps getting in the way, as if it were the Bible that would remain forever. It doesn't matter anymore that it was made by communists and maintained crookedly by their sons and security guards pigs. It's like a wooden coffin firmly nailed with a stupid and offended Romanian people. And removed from the casket to produce discord and fear. I am afraid, I am more and more sure that they will kick us out of the EU. But this is not the worst thing that will happen. But a well-calculated war and a shining poverty, a devastating earthquake that takes your life and mine. But what is more draconian is another terrible horror. My daughter divorced in such tender harmony. Of the good life and gloomy prospects in Romania. Drafted by militia, security guards, and insensible special forces. In great danger of becoming prey for others. Because Cluj, Sibiu, Alba Iulia, Turda also have German names. As Ukraine in the north is the biggest
uncertain country. How Moldova is duplicious, one third Russified. How in the south is the same race and alphabet as in the north. Hungary wants to be big again, led by a blind man. The Black Sea is full of mines, bombs, and missiles. Romania can once again be divided into three packages, especially since the economy is booming and perfectly sublime, but it's completely missing. It's no joke. And the budget of the small country is always insufficient. Like a prostitute payment on the sidewalk. To put estates and old women up to 70 to work. Only the jerks, specials, will be fine then. The talk of the good Romanian from communism, which in capitalism has become a truism. Too much and pointless. Better a little and stupid. He who is diligent and works has everything he wants. Those who are stupid and lazy have the same things. Now it's fashionable to be in Illuminati, but with a commitment to security. Now we are good Masons. Those who do not fit there go to the Rotarians. Our parents and grandparents were vegetarians. We were hoping now to be put on top of everything. This is the thought of the stupid Romanian. If necessary, we worship the king, only to have money, whatever we choose. We cross ourselves and worship the Russians. When will they come with the tanks and the guns? On boots with blood from the north and mud. We kiss them enthusiastically and we all fraternize. We will all get drunk with Russian vodka. Multi-trick teachers and unfailing specials. We will give them girls and wives for free. Just don't take our Oris wrist watches.
But that would be nothing for us. Who give girls to Arabs in Dubai? Because it's been a trendy fashion for about a year to make your daughter the fourth wife of a Muslim. Poor stuck to him in Arabia and without camels. And then a life of a lonely and helpless man. Better Romanian. Ugly fourth wife once a month. I am destroyed. My daughter, after a little divorce, for 4 years, she lived with a dwarf, with small bulbous eyes. She said nothing. He had no job. She had another hobby. He was fired from the Microsoft call center. One day when I went to Bucharest, I found her house empty, nothing on the walls. The new car was abandoned in the parking lot. No one knew where they would be. I ran to the militia in desperation. A lady prosecutor was just leaving with a police woman who wore lipstick. I asked them, crying, where the girl was. As you didn't know, she went to Cluj with a dwarf. I thought I'd rather die in the army. Better yet, at least he's not Arab. He cannot have more than one wife. And even if he's poor, he doesn't die of heat. Cleaning camel, dung by the fence, with five wives after him. Isn't he a retrograde? Înălțarea la ceruri. Ai fost pe acest pământ o floare mică, de când te-ai născut micuță și cu frică. Ne-am bucurat toți. Așa ai fost numită. Și după tatăl tatălui tău ești amintită. Ai mers frumos, de mână, prin grădină.
fără să simți foame, frig sau grindină. Cu botoșei și flaneluți noi, fără mașină. Plecam toți, totuși, în țară, la odihnă. Te bucurai de orice floare, de o albină. Încă nu prevestea nori grei de furtună. Sună trist, dar noi nu aveam încă casă. Îmi plângea sufletul fiecare dimineață. Când te vedeam așa mică, neajutorată, înfofolită în cârpe, scutece erau odată. Întindeai mânuțele la noi, ușor mirată. Râdeai, îți citeam texte cu a fost odată. Întinsă pe iarbă, pe o vișinie prelată. Ne întrebai, ce mai e aia mamă și tată? Aveai 4-5 mese și o ciocolată. Ne minunam că erai un pic cam grasă. Intrai la ora de somn repede în casă. Și pe spate dormeai până după masă. Când te trezeai, ochii mici de altă dată căutau cerul cu luarea albastru mată. Erai copil cu minte, cu păr lung de fată. Zâmbetul îți revenea de fiecare dată. Tu nu erai când eram eu în armată. Erai în ceruri, tot așa, mică, răsfățată. Te priveam din iarba plină de zăpadă. Erai acolo sus, nenăscută, dar curată. Tati, când vin la tine, dă-mă jos odată. Voi fi fetița ta, mult și bine așteptată. Fie, hai, vino la mine. Hai, ușor coboară. De ziua ta va fi în fiecare an vară. Viața îmi va fi mereu frumoasă, nu amară. Ha, uită pe mami, galeș se îmbracă. În roghea dragă și vișinie de gravidă. Tu ești acolo, 3 palme în jos de gură. Te pregătești de o mare aventură. Te așteaptă toți, mama și tata, la un loc. Te așteaptă tataie
și mama e de la bloc. Te așteaptă mamaie, tataie de la curte. Icu și Ica ți-au pregătit toate hăinuțele. Miros a parfum scump și praf de stele. Să te joci toată viața asta aspră cu ele. Tati, de ce mă alergă cocoșul roșu? Nu-mi place cum arată. Uită-te și tu. Fugi cât-ți poți de tare, fata mea, acu. În spatele tău va sări sigur nebunul. Tati, mi-e frică, mă doare, am căzut jos. Cocoșul nu acceptă să fie mai prejos. Parcă e câine ce vrea să roadă un os. Apără-mă, nu e deloc calm, judicios. Gata. Hai în casă, urgent, fata mea. Lasă cocoșul, avem de vorbit altceva. Tataie vrea să mergi cu el undeva. Loc însorit și înverzit nu e aievea. Acolo sunt cei doi părinți ai lui Mamaie. Coborâți din cer după deces și jale. Acolo vor odihni și Mamaie și Tataie. După viața lor ca un foc mare de paie. Tu trebuie să îngrijești mereu acel loc. Tati și mami odată nu vor mai fi deloc. Nu plânge moartea. E un cuțit la breloc. Vei sta cum stai acum, cu mine și tataie. Din ochii tăi vor curge lacrimile și roaie, văzând că viața e o scurtă vâlvătaie. Apoi, deodată nimic nu e, doar ploaie. Ai însă mare grijă, iubita mea, floare. Fii mereu cum te-am crescut, în soare. Nu da cinstea și virtutea pe rușine. Nu da casa părintească la oricine. Ține viu focul din tine 1000 de ani. Îngrijește viișoara, nu la bolovani. Mamaie și tataie au murit de ani, înălțați sau de boli, nu mai au bani. Să te ducă pe bulevard cu castani. La mulți ani de flori anul ăsta. Mănâncă sănătos, mult nu costă.
nu urca 8 etaje pe jos fără lift. Inima ta nu rezistă. Nu e un moft. Evită escrocii, drogații și curvele. Nu face ciur din coșul de nuiele. Nu minți, nu sta legată în curele. Nu da la gunoi învățăturile mele. Tataie s-ar întoarce în mormânt să te vadă pe tine în mormânt. Să mă vadă pe mine plângând la două cruci de lemn arzând. Să nu faci așa de mari prostii. Să rămân eu mut la căpătâi, cu florile în brațe și cu lacrimi. Să te învăd cum te înalți la ceruri. Înălțarea la ceruri. The Ascension to Skies. English version. You were on this earth a little flower. Since you were born, small and afraid. We were all glad you were called that. And by your father's father, you are remembered. You walked beautifully, hand in hand, through the garden, without feeling hunger, cold, or hail, with new boots and flannel without car. We were all still going to the country to rest. You enjoyed every flower or a bee. There was no forecast for heavy storm clouds yet. It sounds sad, but we didn't have a house yet. My soul wept every morning when I saw you so helpless, little, wrapped in cloth. The uppers were once. You held out your hands to us, slightly surprised. You used to laugh, and I read you texts with once upon a time. Lying on the grass
on a cherry tarp. You asked us, how is that, Mom and Dad? You had 4 or 5 meals and a chocolate. We were surprised that you were a little fat. You went to bed quickly in the house, and you slept on your back until the afternoon. When you woke up, the little eyes of yesteryear, they were looking for the dull blue sky. You were a good kid with long girlish hair. Your smile returned every time. You weren't when I was in the army. You were in heaven, such a spoiled a little one. I was watching you from the snowy grass. You were up there, unborn but pure. Daddy, when I come to you, put me down once. I will be your long-awaited little girl. Okay, come to me. Come on down gently. Your birthday will be every summer. Life will always be a beautiful, not bitter. Look at the proud mommy getting dressed in the sweet and cherry pregnant dress. You are there, 3 palms down from the mouth. You are preparing for a great adventure. Mom and Dad are all waiting for you in one place. Are waiting for you, Grandpa and Granny from the block. Are waiting for you, Granny and Grandpa from the yard. Iku and Ika have prepared all your little clothes. Smells like expensive perfume and stardust. To play all this rough life with them. Daddy, why is that a red rooster chasing me? I don't like how it looks. Look at it too. Run as fast as you can, my girl, now. Behind you will certainly jump crazy. Daddy, I'm afraid. It hurts. I fell down. The rooster does not accept to be inferior. It's like a dog that wants to gnaw a bone. Defend me is not calm, judicious at all. Ready. Come home
urgently, my girl. Leave the rooster. We have something else to talk about. Grandpa wants you to go somewhere with him. There is no place like that sunny and green place. They are buried granny's two parents. Descend from heaven after death and mourning. Granny and grandpa will also rest there. After their life is a big fire of straw. You must always take care of that place. Daddy and mommy once will be no more. Death doesn't cry. It's a caring knife. You will stand like now with me and my father. Tears will flow from your eyes, seeing that life is a short flurry. Then suddenly, nothing is just rain. But be careful, my beloved flower. Always be like I raised you in the sun. Do not put honor and virtue to shame. Don't give the parental home to anyone. Keep the fire alive in you for 1,000 years. Take care of the little vine, not the boulders. Granny and grandpa have been dead for years. Raised or sick, they have no more money to take you to the boulevard with chestnuts. Happy birthday to flowers this year. Eat healthy, doesn't cost much. Don't walk up 8 floors without an elevator. Your heart can't resist. It's not a fad. Avoid crooks, junkies, and whores. Don't make a sieve of the basket of twigs. Don't lie. Don't stay tied to the belts. Don't trash my teachings. Grandpa would turn in his grave to see you buried in the ground. To see me crying after you. At 2 burning wooden crosses. Don't do such stupid things. To remain silent at your head. With the flowers
in arms and tears to see how you ascend to skies. Țic-țac, țigarela pac. Câți din voi, dragii mei, mai țineți minte ale copilăriei jocuri de vecină cu minte, când virgina de la trei, de altă sorginte, în spatele blocului vă lăsa fără cuvinte. De cartierul nostru, plin de praf și sărac, unde după ploaia mare se forma un lac și broscuțele din iarbă cântau uac-uac, vecina noastră mânca covrigi cu mac. Și-apoi jucam toți țic-țac, țiganela, pac. În timp ce vecina îl făcea ghem pe drac, ne arăta toți nurii, făcea prostii la vrac, de ne fierbeau creierii și făceau țac-pac. Nu avea săraca fată tată la fund să o bată. Murise pe front în războiul de altă dată. Crescuse în fața blocului, cam deșelată. La gură și la maniere, maxim de spartă. Mințea pe toți. Spunea că ea e grecoaică. Mergea și cu labele desculță prin baltă. După negrul dintre degete era nespălată. Colac peste pupăză, ci că cânta și făcea artă. Cu cheia de gât a crescut exact ca vaca. Maică sa pleca în zori și lucra la apaca. Avea salariu foarte mic și instabil, săraca. De mânca seara mai nimic ca camaca. Ca fetele mondene de cartier, de teapa ei, se dădea artistă, mințea pe toți, vrei, nu vrei. Că ea a compus și poezia hit, Pupăza din tei. Că are casă mare de lux în cartierul de ovrei. Că ea provine din Grecia, din buricul Atenei. Și juca în labele goale țic-țac, țiganela, pac. Pe Olimp păștea măgarul îmbrăcată în frac. Avea o voce groasă și gâfâită ca de brotac. Ca o lăcustă neagră se îmbrăca ca un drac. A cumpărat bilete la avion, curse low cost, să se pozeze cu istoria Atenei ca un prost. O lună nu a mâncat și a ținut
un negru post. Ca să facă poze, slim, în Grecia, fără un rost. Cu chipul ei de quasimodă, pocit și anost. Și ochii cruciși, ca o combină frigo, no frost. La naiba, cine a pomenit o vreică la Babilon sau o țigancă în labele goale prin Partenon? Că se trage din familie antică, de mare baron, dar nu are bani să cumpere conservă de ton. A făcut poze cu toți DJ-ii anonimi de nie, din grandomanie, poate chiar din prostie, dându-se manelistă de top, altă grozăvie, și star de cinema din Ghighiu, în țigănie. Se afișa cu interlopi la kebab pe datorie. Cum se umflă grotesc cu o mega porție. Până a doua zi dimineața foamea să-i ție. Când iese să cumpere cartofi din prăvălie. Postează pe Instagram cartofii de un gram. Borșiturile ieftine, grămadă, puse amalgam. Etalând talentul de bucătăreasă pandemică. Din izolarea de 2 săptămâni autoimpusă. Gătind mâncare proastă, harnică și supusă. Stârnind oprobiul public pe pagina grețoasă. Jucând toată ziua piesa Țic-țac, țiganela, pac. Luni la mișto și moartea în negru parpalac. Îmbrăcată în roz, pe pielea neagră de aurolac. De îngrozește noaptea toate broaștele din lac. Să vezi ce clipuri trendy pune pe YouTube de influenceriță școlită prin localurile pub. În toate pozițiile răufamate, lascive, incestoase, se poate spune chiar penale sau periculoase. Prestând munci grele, grețoase și înjositoare. Dar, pe măsura portofelului și pentru fiecare. Nu degeaba îi spun amicii țic-țac, țiganela, pac. Pentru o sumă mică te trezeci cu virgină în pat. Joacă rolul de amantă perfectă la poziția sculat. Artistă de top în scenariul țic-țiganela, țac-pac. Bilețel și bilețela. Bilețel, băiat ghiduș, cât un ursuleț de pluș, nu se dă acuș-acuș.
zace ca un cărăbuș. Bilețela, fată de casă, virgină, prietenoasă, harnică, pe limbă rasă, face singură la masă. Bilețele de vânzare, pe tot netul, la fiecare. Și direct la bilețela vă face și Manuela. E sex expertă, bilețela. Master la Sorbonela. Și doctorat la artă orală. Nu vă mai trebuie bonă. Vă rezolvă, dar ia bilet. Banii nu sunt un cuplet. Își pune și sterilet. Două numere de vis. Mâinile curate de mis. Vă aduce în paradis. În baie, pe bicicletă, ejaculați în ghiuvetă. Bilețela n-are mașină. Vă dă și o aspirină, că este un pic virgină. E și un pic măritată. Știe s-o bage sculată. Întâi capul și apoi toată. I do not like this world. My wife is sick. She is an easy woman. She advertises her pictures on Facebook. She gathered likes from an Arab and an eunuch. Instead of getting it all in her throat every day. I know you are an uneducated fool. I do not need an idiot gypsy tool who brags about being my wife. Withdraw everything that brings you trouble. I know you love me madly. You give everything for a day with me. You keep yourself chaste to be a wife. You always want to show that to me. No, but do not force me to see the deep cut that is ruining your look. There has to be something one way. What do you do when you will be pregnant? You ask me in the evening to take you lightly. Also, it is really bad. I feel like I'm dying. Beg me not to push hard through the decor. But you really get stuck in me worried. You keep exposing your bronzed things. I see your huge black dirty fingers, long, unwashed, without pedicure. You say sorry, they are filmed
the same way. You are proud to have it big, like a horse. Orally, it is like a singing at the pipe. Big one is into you and feeling phenomenal. The river flows from upstream to downstream. You do not feel threatened anymore. Also, you have a full stomach operation. Have no more feeling of fear. You are trying to be full of joys. You lick me all like a cow salt. You make her get it up big again. I only have your saliva on my face. You moan loudly like a locomotive. You have 3 times mega orgasms. An hour and you go back into spasms. Put your hand on her for back intro. Say you keep virgin only for me. I am sincerely afraid for you. Into pieces right after the operation. Not to break your body having good sex. Also, you have 2 children, you ask me insatiably. You ask me between the breasts, and you want it under your arm. You go with handcuffs tied with a noose. Above a whole match of vushats. You tell me I am the love of your life. You arrest me during the day, bring sarmale. You pretend harassed and beg for money. Give like to impotence and high manales. To put your director at the pink house. You bow down at stupid comments. To get a sandwich or a glass of whiskey. Free and give them what only you know. That are free, suck and hateful orgies. I do not like this world. That is all I say, and that is enough. Pure gross incompetence. Destroyed. Drift. Romania. Healthy people die with days. In hospitals of death or in villas. At ATI intubated under the shingles. Or slow rescue cars too childish. Pensions laws are not respected. There are no money
forever, we are told. Enormous specials are accepted. The perfect lie for 30 years. Contributivity is for fools, for voters, or for idiots. Unjust specials are taken by force. Whoever opposes, we burn him with a torch. Of blind and crooked unjust justice. Securitate and wrong constitution. In which every sinister rogue, they always put with force of weapons that they deserve pensions and income thousands of times bigger than doctors, than engineers, than teachers, and others. That they are gods, not evil criminals. We see thousands of miserable specials, retired at the age of 45 years, advising the hard-working, enslaved people that it is normal to retire at the age of 65. The streets are full of gendarmes and policemen, newer by army and new Securitate. Many with 3 months of school and said that they did not go to the theater to be artists. They all have enormous salaries. They are running away from responsibility. They have people in Parliament and the Senate to maintain their earned immorality. They have unions and union leaders. Greece abolished them all. In Rome, they made pensions and salaries at square. Security in parties makes you dizzy. Their first job is to abolish siege, not to respond to heinous mistakes of incompetent and sloppy justice. Neither do prosecutors with baseless allegations. Not even magistrates with hazy judgments. This is no longer justice. It is gone with Akatist of a post-communist and Securitate regime. Self-maintained like an old octopus. Only us to have something to put in the pan.
What a beautiful country and world once were. Great, proud, clean and healthy. I do not like this world and this country. Mie nu îmi place lumea asta. I do not like this world. Nevasta mea e dusă. Se poartă ca duc. Își face reclamă la poze pe Facebook. A strâns like-uri de la un arab și eunuc. În loc să o bage toată zilnic până în gât. Eu știu că ești incultă, proastă. Nu-mi trebuie femeie idiotă care se laudă că să fie nevastă. Retrage tot ce ți-aduce năpastă. Știu că mă iubești la nebunie. Dai totul pentru o zi cu mine. Te păstrezi castă să fii soție. Ții să arăți asta mereu, tu mie. Nu, dar nu mă obliga să văd tăietura adâncă, ce prăpăd. Trebuie să fie ceva, un mod. Ce te faci când o să ai plod? Mă rogi seara să te iau ușor, deși e tare rău și simt că mor. Să nu împing tare prin decor, dar chiar te înfigi îngrijorător. Tot desfaci coapsele bronzate. Eu îți văd enormele negre degete, lungi, fără pedicură, nespălate. Te scuzi că tot așa erau filmate. Ești mândră că e ca de cal. La oral parcă cânți la caval. Intră toată, simți fenomenal. Râul curge din amonte aval. Nu te mai simți amenințată, deși ai burta operată toată. Gata cu senzația de teamă. Cauți să fii plină de zeam. Mă lingi tot ca sarea o vacă. O faci să fie din nou sculată. Am numai saliva ta pe față. Gem tare, ca o locomotivă. Ai de 3 ori mega orgasme. O oră și intri iar în spasme. Pui mâna, o bagi pe la spate. Virgină numai pentru mine. Mă tem sincer pentru tine. În două, chiar după operație. Să nu te rupi de abnegație. Deși ai 2 copii, îmi cer cu nesaț. Îmi ceri între sâni și vrei la sub braț. Capră te pui cu cătușe legată cu laț. Deasupra un meci întreg de vâjhaț. Îmi turui
că sunt iubirea vieții tale. Mă arestezi ziua și aduci sarmale. Te dai hărțuită și cerșești angarale. Dai like la impotenți și haimanale. La Casa Roz să te pună directoare. Te ploconești josnic la comentarii. Să-ți iasă un sandwich și țoiu de tării. Gratis și să-i dai ce numai tu știi. Adică gratis, grații și odioase orgii. Mie nu îmi place lumea asta. Atât spun și cu asta basta. Incompetență crasă curată. Românie apusă, desfințată. Oamenii sănătoși mor cu zile. În spitalele morții sau în vile. La ATI intubați sub șindrile. Pe salvări lente, prea puerile. Legile pensiilor nu se respectă. Nu sunt bani veșnic, ni se repetă. Specialele nesimțite se exceptă. De 30 de ani, minciuna perfectă. Contributivitatea e pentru proști, pentru votați sau pentru idioți. Speciale nesimțite se iau cu forța. Cine se opune, îl ardem cu torța. Justiției oarbe, pocite și strâmbe. Constituției securiste și tălâmbe. În care fiecare sinistru derbedeu au băgat cu forța armelor mereu, că lor li se cuvin pensii și venituri de mii de ori mai mari ca la doctori, decât la ingineri, decât la profesori, că ei sunt niște zei, nu răi infractori. Vedem cu mii de speciali nesimțiți. Ies la pensie la 45 de ani neîmpliniți, sfătuind pe cei greu munciți, înrobiți, că e normal să ieși la 65 ani împliniți. Străzile pline de jandarmi și polițiști. Mai nou de armată și noi securiști. Mulți cu 3 luni de școală și triști. Că nu au dat la teatru să fie artiști. Toți au salarii, sporuri, babane de tot. Fug de răspundere, vede și un idiot. Au oameni în parlament și senat. Să-și mențină imoralul câștigat. Au sindicate și șefi de sindicat. Grecia pe toate le-au desfințat. În ro au dat nesimțite la pătrat. Securiști în partide te apucă vertij. Primul lor job să desfințeze SIJ.
să nu răspundă la greșelile odioase ale justiției incompetente și slinoase. Nici procurorii cu acuzații belicoase, nici magistrații cu judecăți cețoase. Asta nu mai e justiție, e jordia cu acatist a unui regim postcomunist și securist. Automenținut ca o bătrână caracatiță, numai noi să avem ce pune în cratiță. Ce țară și lume frumoasă era odată, mare, mândră, curată și sănătoasă. Mie nu îmi place lumea și țara asta. Pyromania. Everything is water and fire around me. I wonder if that's always been the case. When I see the country the way I want it. Not like any pathetic bastard wanted. The children did not go to school for a long time. They stay online until they get up at noon. Hospitals burn and kill everything around them. This is demonstrated there almost everyone dies. You go to the emergency room to do the best for him. Quickly your eyes are in tears. He died, they called you. The loved one did not have much. He has recovered. How to die is not possible. How he had succeeded. The pension increase has long been a law promised. At last, it was a pale ray of happiness, and figures of securists and tricksters are coming with bulging eyes in a robe and slippers. Explain that you can't and won't. You'll work until you are 70. And there are figures with insensitive specials, suits and uniforms in the folded wardrobe. They explain that their pensions at 40 are normal. Huge non-contributions for insensitive specials, and there are policemen who do nothing. They make fun of files with their little dwarf brain. They pretend to work for these years and then classify. Only stupid stories for children, idiotic stories. Prosecutors with private faculties made in the evening, or former cops or torturers bring reproach. Incompetent and accuses or apologize you that you stole
and stabbed the jellyfish. Then, to the magistrate, when you go mad and arrested, you curse your days. He has no brain for judgment. One surrogate is sitting on the judge seat. He does not read the file and the defense. He is tele-guided. He looks agnostic, without any contribution, anesthetized, unable due to lazy imposture, stupid grammar. The job of engineer is no longer in the nomenclature. The rich country once became everyone laugh. A young girl with long red heels asks you, who make the shuttle in the countryside in skinny jeans, with hot code to assimilate the function of engineer. She searches the internet frantically with her eyes on the sky, for she has never seen or heard of it in her life. What an engineer means is maybe a sleeping bag. At the mall, the peasants burst into the cash registers, screamingly dressed in fossil costumes. I shake your hands quickly and empty your baskets. When they stop, once you pay the prices, talking on the smartphone costs 3 salaries. In the peasant language, with mistakes and nonsenses, while admiring her red stone ring on the finger. My God, sir, my red heart on ring is dirty again. And she pulls a tongue full of saliva on the ring, in disgrace to customers standing in line. Everyone pray why they are allowed to see. In the end of the victory brings out an oh dear, incompetence and frivolity are laws. New of democracy, suffocated by the belligerents. We keep boasting about the great history of kings. The present is suffocated like the skin of warts. TV explanations from all kinds of strategies to justify the mountains of iniquities. We are presented with parties to vote cyclically. If I don't want in the cruel pandemic. Everyone promises miracles, but we don't believe them. Retires vote the right parties, and we see that they demand increases,
that the law provides. Would the left parties do all this ruin? We think we are defend and protect by the EU. But the massive stockpile of vaccines is still not here. If we didn't sell oil, gases and all the riches, we could buy vaccines from anywhere. We put the fools of the nation in power. They do not think and have an answer to everyone. Buying masks requires approvals. No more money for any special pension. But Pyromania borrows money heavily. Soon a generation will enter the grave. Those who knew what education meant, who, what will pay off these mega loans, gases and oil for nothing, do not be glad, or we are going to sell our ancestors' land. They do other frivolous financial Jimmy Six. The whole planet is talking about giving up to a heartbreaking concept of globalization, who is already dead from start, writes in the newspaper. Everyone in their country has to do well, from vaccines, needles, food or lettuce, if they still have money to import, they can bring. What more globalization when without a mask you are not even allowed to leave the house? How to go to other foreign countries when local viruses kill in a pandemic? The problem is whether in EU is dissolving. In Pyromania, how do you see life still? No oil, gas, factories, and all the riches. Without engineers, doctors, and all industries. The country was not built by insensitive specials. All sorts of cops and security guards arrived. The country was built by engineers and architects. They did not run away from responsibility like bastards. They did not believe themselves to be saints and gods. As insensitive specials, a kind of demigods. They were criminally liable for each project. Not like those who make mistakes and hide abjectly. After all sorts of juridical misunderstandings. While receiving the special mega salaries. In Greece, all these social
parasites are history. They have long since been abolished and are in misery. In pyromania, everything is the opposite as in Greece and the EU. So, if there will be an EU after the pandemic, pyromania will certainly be a non-EU state. Piromania. Totul e apă, foc și pară în jurul meu. Mă întreb, e oare așa? A fost mereu? Când o să văd țara cum vreau eu? Nu cum vrea orice jalnic derbedeu. Copiii nu se mai duc de mult la școală. Stau online până pe la prânz. Se scoală. Spitalele ard și ucid totul în jurul lor. Asta e demonstrat. Acolo cam toți mor. Te duci la urgențe să îi faci un bine. Repede ai ochii în lacrimi, vai de tine. Cel drag nu avea mare lucru, își revenise. Cum să moară, cum e posibil, cum reușise? Pensia de mult e lege promisă la mărire. În sfârșit era o rază palidă de fericire. Și vin figuri de securiști și de politruci cu ochii bulbucați, în halat și papuci, explică că nu se poate și nu mai apuci. Ba că o să muncești până la 70. Și vin figuri cu speciale nesimțite, costume, uniforme, în dulap dosite. Explică că e normal pensie la 40, enorme, necontributive pentru zevzeci, și vin figuri de polițai care nu fac nimic, își bat joc de dosare cu creierul mic pitic, se fac că lucrează 3 ani, apoi clasează. Nu mai povești, puierile, imbecile prestează. Vin și procurori cu dreptul la private seara. Sau foști polițai sau torționari aduc o cara. Incompetenți și te acuză sau te scuză că ai furat și ai înfipt cuțitul în meduză. Apoi, la magistrat, când intri turbat și arestat, îți blestem zilele, nu are minte pentru judecat.
Pe scaunul de jude stă una sau unul surogat. Nu citește dosarul și apărarea e teleghidat. Pare agnostic, fără niciun aport anesteziat. Incapabil de lene, impostură, prostie, agramat. Meseria de inginer nu mai e nomenclator. A ajuns țara bogată, odată de râsul tuturor. Te întreabă o pipiță cu tocuri roșii lungi. Ce face naveta la țară în blugii clăpăugi? Cu ce cod să asimileze funcția de inginer? Pe internet caută frenetic, cu ochii în cer, căci ea în viața ei nu a mai văzut și auzit ce înseamnă inginer. Ofisacul de dormit? La mol, la casierii, au dat buzna țărâncile. Îmbrăcate țipător, în costume de fosile, dau repede din mâini, îți golesc coșurile, când se opresc odată să achiți prețurile, vorbesc la smartphone, costă 3 salarii, în limba țărănească, cu greșeli și prostii, în timp ce admiră ghiulul cu piatră roșie. Vai, domne, iar mi s-a murdărit inimioara. Și trage pe inel o limbă plină de salivă. În oprobiul clienților ce stau la coadă, crucindu-se toți de ce le e să dat să vadă. La final, victorioasă scoate un vai dragă. Incompetența și frivolitatea sunt legi. Noi, ale democrației, sufocate de blegi, ne tot lăudăm cu istoria mare cu regi. Prezentul e sufocat ca pielea de negi. Explicații TV de la tot felul de strategi pentru a justifica munții de fără de legi. Ni se prezintă ciclic partide să votăm. Pe pandemia cruntă de vrem, nu vrem. Toți promit minuni, dar noi nu credem. Pensionarii votează dreapta și vedem că cer măriri pe care legea le prevăd. Oare stânga ar face tot acest prăpăd? Ne tot dăm apărați și protejați de UE. Dar stocul masiv de vaccine tot nu e. Dacă nu vindeam petrolul și bogățiile, nu puteam să cumpărăm de oriunde. Am pus proștii neamului la procurare. Ei nu gândesc
Și au răspuns la fiecare. Să cumpărăm măști. Trebuie aprobare. Bani de speciale nesimțite nu mai sunt. Dar piromania se împrumută cu avânt. Curând va intra o generație în mormânt. Cei care știau ce înseamnă învățământ. Ce va plăti aceste mega împrumuturi? Gazuri de dat pe nimic să nu te bucuri? Ori o să trecem la vândut pământuri, alte financiare frivole, giumbuș lucruri, toată planeta vorbește de renunțarea la un concept sâcâitor de globalizare, care deja e mort în fașă, scrie în ziare. Toți trebuie în țara lor să se descurce. De la vaccinuri, acebrice sau lăptuce. Unde mai au bani din import, pot aduce. Ce mai globalizare când fără mască nu mai ai voie nici să ieși din casă? Cum să mai mergi în alte țări străine, când virusii locali ucid în pandemie? Problema e, dacă se desființează UE, în piromania, cum vedeți viața că mai e? Fără petrol, gaze, fabrici și toate bogățiile. Fără ingineri, medici și toate industriile. Țara nu a fost clădită de speciali nesimțiți, de tot felul de polițai și securiști parveniți. Țara a fost ridicată de ingineri și arhitecți. N-au fugit de răspundere ca niște nenorociți. Nu s-au crezut Isuși, sfinți și Dumnezei, ca specialii nesimțiți, un fel de semizei. Ei au răspuns civil, penal, pe fiecare proiect. Nu ca cei care greșesc și se ascund abject. După tot felul de inamovilități rău înțelese, în timp ce încasează specialele salarii alese. În Grecia, toți acești paraziți sociali sunt istorie. Ei au fost de mult desfințați și sunt în mizerie. În piromania, totul e invers, ca în Grecia și UE. Deci, dacă va mai exista UE după o pandemie, cu siguranță piromania va fi un stat non-UE. Land of Incompetence. Torționaria. Hi again. I'm the character accused. The spy. I'm your man from security, my lovely enemy. Have yet
a thousand eyes and ears on you. People are in chain and have nothing to do. Today, in Torzionaria, still give the tone you don't want. In abusive investigations, incompetent pigs and gangs. I changed a little hairstyle with spit and fresh mobs. I have pink contact lenses you really need or crowds. I have good informants, bloody interlopers, and the gods. I also have my prosecutors, judges, and police officers. They signing up with me in book at the security office. For as I want happened when they will do justice. They have signed commitments and justice falls. I also gave them patriotic security officer ranks. I know you are amazed, my dear, you knew me prosecutor. That is why I lead and laughing at human society in horror. I have companies and money in Virgin Archipelagos, but also in Obor. And newer, what to say, at the monastery, I am Grand General Major. And in my spare time, I play jokes with files as a prosecutor. With my wife, who has majors of security in court as registrars. We advance it, no longer giving Skype and WhatsApp sentences. We are now working total digitalized legally, communicating and condemning securely. Whoever we want from Torzionaria, as I show you, and then no one responds if is a mistake or not true. We have our secret laws, and mafia also have protocols. Equally secret, all but profoundly illegal and criminal. In order to always put who we want in the jail. Poor victims of justice without a legal true trail. For the sake of our high
secret benefactors. We can safely escape anybody from prisons. I have to do public services in high-level files. I changed the ministers like the socks on feet. We have changed the hundreds of prosecutors and arrested innocent people, dozens of judges. I changed the laws of justice. We have no regret in our minds. I shoot those bodies and the wrongfully convicted defendants. There were no bosses to punch me in the chest. I go safe without emotions. I know what to expect. I was just a poor boy before the law school. Now I am deadly big fish in the swimming pool. There was no one like me in Torzionaria anymore. Neither the wife from the dispenser in that store. She advanced on her files, where the money are sweet. Little work at the grocery store after the security meet. There is no higher court house in my beautiful country. My convicted with smartphone hide others' felony. They haven't even heard of me blaming the system. Just don't be a sucker. Don't accept own requiem. As in the story of the sheep and the wolf, kill them. I'm the new god of secret justice based on protocols. And the orange I planted made thousands of oranges. To get on with me, you have to be strong. Hingis. Otherwise, you get minced meat for the pizzas. I am the eminent grey mafia in the local elections. Already appointed on time and for the general ones. I hardly sabotage the new and clean laws of justice. What it would be a time of retirement or disappearance to find me guilty of an ancient crime, an elf of the justice. To answer criminally after the fingerprints or the tooth.
that I buried last year for missing in a mafioso cutout. About 3 high officials under the rails on the subway. Some honest politicians heads to the tram at the depot. I deleted the traces professionally. I just wasn't bull. But I'm afraid tomorrow for my career. I'm not a fool. My wife is just like you. Is afraid, strong as hell, that we are going to starve, all four of us, again. The expensive cars and the palace will be taken by some. Not that I would be of any great value, but like everyone, I did as I could without being violent procurer. Not hurting my victims, who screamed louder. Had socks pierced with broken shoes on my feet. I had no money for mountain and sea holidays. I did not have money, possibilities of faculties. Our lives have been a continuous compromise. With crime, basic lies, something indecipherable. Not in vain did my colleagues joke as they told me my filth has turned me into an outlaw, also she. But what could I do? To make a golfer a poor employee? I also participated in an armed robbery with policemen. To get her children involved in the crime, I got involved. I asked for life sentences, and my judges approved me. The accusation always cares for me and the obtuse wife. Already, our old time games are not fun anymore. Take care of me and her, as no one accuses us or as they were some of you buried in the ground. 10 and 6 years ago, at the stadium in the loan. Accuse my land tortionaria is in other books and influencers with sinister stories invented far away and other dementias. You do the duty of a faithful orc and execute debts.
from all who command you, but also from other rags. Accuse me of being humble, you will never rule here. Be servant, submissive, as a chocolate, give me your pin. By people responsible for making the country clean. We never want hear here about local entrepreneurs. With you, your family will be fine. We have other plans. Don't leave your eyes. Look at me. In the eyes, take care. In Torționaria, you must to arrest all we want in despair. To close their hospitals, schools, shops, and affairs. Look, rich is your country. We'll build malls everywhere. We find all that is needed here, not hidden from you. Forests, good to cut, and many oil and gases wells. So we must end all this corruption in disjunctions. And we will modernize Torționaria and the forests. And we will bore wells in the unused oil and gases. We are not interested in your guiltiness or innocence. Let's find everything cheap and hungry work people. On one side, fill the jails again with another outside. Scholars, children of Torționaria, good men and women, humble foundry accuse, we raised you, don't use a pen. From a bad peasant, I made you a great man of state. You got rid of the wagons in the train station and late. You have two huge salaries you never expect. Don't disappoint us, informer spy accuse. Don't ever think. We will find you whenever you are on this blue earth. If you betray us, better stick the ball in the ass. In this life of nothing, the great rules are made by us. Zeus și Florentin în Răumania. Trăiești cel mai cumplit dublu blestem. Ai un deces și un continuu arte requiem. Însă Zeus văd că te-a pedepsit în rem. Trăznete și o pandemie
dusă la extrem. A, ești încă elev, ai trecut pe lângă mine. Fără mască, cu febră și cu muci pe tine. În drumul tău, spre cea mai bună școală. Ai strănutat, în capul meu, mare scofală. Te duce măta cu BMW-ul de procuroare. Nu te-a educat că strada nu e la gunoaie. E mama pandemiei și stropești pe afară. Așa cum nu te-a educat nimeni în viață. Mă întreb, așa face și măta prin dosare? Trage și câte un scuipat verde și mare? Tot la 45 de ani iese la pensia nesimțită? Aruncă în dosar falsuri ca într-o clătită? Ce mai contează adevărul pentru fiecare? Ce mai înseamnă dreptatea? E lucru mare. Plăvano, mâine poi mâine, faci și tu dreptul. La privată, anonimă, nu știi ce e respectul. Turui și tu, incompetente idioate baliverne, după ce ai băgat falsuri în dosarele penale, la fel ca polițaii pe care îi căprărești mereu și le aprobi poveștile nemuritoare cu tupeu. Dar ce? Ei nu mai au creieri, nu mai au minte, nu mai au cu ce gândi și nu mai au cuvinte. Ai creierii puierili, părinții așa te-au crescut. Când erau ei mangă după sticla de vermut. Lasă fata mami, fă-te polițaică, nu e greu. Băiatul tati, fă-te procuror, rentabil e mereu. Puțină învățătură, nu la doctori și inginerie. Alea nu sunt pentru voi, nu-i nicio grozăvie. Dar lasă că am dat noi și pentru voi legi bune. După salarii mega și pensii nesimțite crunte, vă scoatem la pensie specială, ultra de vreme. Iar pe ceilalți dobitoci îi obligăm să lucreze până la 70 de ani, desigur, tot după lege. Că cineva trebuie să-și mai producă în țară, că voi aveți pensii să vă însurați a doua oară. Deși inteligența voastră, sincer, mă înfioară. Poveștile nemuritoare, în dosare, mi-e groază. Degeaba faceți școli pompoase și academii. Toate dovedesc zadarnice, premeditate urgii. Degeaba luați definiția de magistrați în van. Nu aveți știință nici cât în cape, în ghiozdan.
iar torționarii, falsificatori de probe penale, trebuie închiși urgent, cu toți la închisoare. Acești nemernici, derbedei, prestează orice să se achite de angajamentul la securitate ce l-au semnat în justiție, înainte de toate, ca să avanseze fără muncă și fără merite, să fie promovați ușor, fără să dea din coate, cum au făcut și părinților în altă societate, ce călcau cu caii deținuții puși pe o parte. Așa fac și ăștia din nevinovați condamnați, din clanuri mafiote, criminali, oameni curați. Că stimezi mai mult țăranca ce face cârnați, sau actorii ce încearcă să dreseze agramați, caznicele ce cresc și fac din băieți bărbați, mamele ce fac din fete bune neveste la soți, nu speciali nesimțiți, plătiți din banii la toți. Vezi bine, dar mie asta îmi place mult la tine. Și sânii, părul, ochii, gura ta ca două amandine. Când ești deasupra, mă iubești și stai pe mine. Și mă alinți, o, ce mult te iubesc, Florentine!